revenit, doamnelor, domnilor, la invitatul ediției. Discutăm în această seară despre greva de 2 ore care a avut loc în această dimineață la angajații CFR din Galați. De fapt, a fost un protest care a existat simultan în mai multe orașe din țară, printre care și Galațiile, vorba despre București, Constanța, Craiova, Cluj și Iași. Au fost aproximativ 138, de fapt chiar 138 de trenuri care au fost blocate în decursul acestei greve, care a stârnit reacții destul de prompte și din partea oficialilor. Le discutăm pe acestea în această seară alături de domnul Dan Ungureanu, care este secretar general al Sindicatului Mișcare Comercială, al Uniunii Mișcare Comercială Galați. Bună seara, domnul Ungureanu. Iată, n-am înțeles ceva în toată greva aceasta. Se spune grevă spontană, dar de fapt a fost un protest care a fost dinainte gândit, nu? Nu pot spune dinainte gândit, dar a fost un protest spontan al salariaților, ceea ce se poate observa și în comparație cu greva ceferiștilor din anul 2010, când au fost afectate un număr mult mai mare de trenuri, având în vedere că a fost o grevă organizată conform legii. Având în vedere că a fost un protest spontan al salariaților prin încetarea temporară a activității, după cum se poate vedea, pe Regionala Galați nu a fost afectat un număr atât de mare de trenuri în acel interval orar 7-9. Din 35 de trenuri în circulație au fost afectate numai 8, din care 2 indirecte. Aici cred că trebuie să stabilim foarte clar. De fapt, nu este o grevă, este un protest, așa cum spuneți. Este o încetare spontană a activității. Practic, asta este terminologia legală. Exact, încetare spontană a activității. Credeți că a avut succes? Sperăm să aibă ecou scontat, să fie un semnal de alarmă la care oficialitățile din Ministerul Transporturilor să răspundă printr-un dialog cu partenerul social, în speță federațiile sindicale. Până la urmă, ecou cu certitudine a avut, pentru că au venit și reacțiile oficialilor destul de prompt. Ministrul Transporturilor, Relu Fenechiu, a spus că cei vinovați de neplata salariilor și, deci, de această grevă, de această situație în care s-a ajuns pentru toți angajații CFR, vor pleca acasă, se va lăsa cu demiteri. De asemenea, a spus că astăzi sau cel târziu mâine banii vor fi acordați integral. Aveți încredere în promisiunile făcute? Noi sperăm că acest lucru se întâmple și salariații să-și primească salariile cuvenite de altfel. Iar în problema demiterilor, domnul ministru este singurul în drept și în măsură care, în urma unei analize acestui aspect, neplata salariilor, poate decide dacă o persoană care se face sau nu vinovată să plece acasă. Pe de altă parte, premierul Victor Ponta a subliniat că acest tip de protest trebuie să fie făcut cu grijă, să nu se transforme într-un șantaj. Credeți că este un șantaj? Sau putem vorbi despre așa ceva? Nu cred că e vorba de un șantaj, mai degrabă de un semnal de alarmă care să deschidă căile de dialog între cei doi parteneri, administrația pe de o parte și federațiile sindicale pe de altă parte. Ăsta ar fi ecoul pe care l-am dorit pe termen lung să-l producă această acțiune de astăzi. Există în prezent un blocaj în comunicare între federații sindicale și administrație? La momentul de față, precum se poate vedea inclusiv pe site-ul Federației Mișcare Comercială, am avut solicitări atât către ministrul Silaghi, cât și către ministrul Fenechiu de a deschide un dialog între cele două părți, sesizând faptul că în ultima perioadă s-a creat un blocaj în acest sens. Sperăm ca dialogul să decurcă, de altfel cum am avut parte de-a lungul anilor. Care sunt temele de discuție, care sunt stringente și pe care vreți să le abordați în acest dialog? În primul și în primul rând, problema cea mai importantă în sectorul feroviar o reprezintă investițiile în infrastructura feroviară. De aici, dacă acestea ar avea loc, s-ar rezolva multe probleme colaterale. În speță avem de-a face cu acest indicator numit viteza comercială. După cum putem vedea, în ultimii ani acest indicator a scăzut drastic, ajungându-se în ziua de azi să avem o medie a vitezei comerciale pe calea ferată, și mă refer la trenurile de călători, aproximativ între 35 și 38 de km pe oră, ceea ce este foarte puțin. Putem să alergăm un pic mai repede, dacă ne străduim. Și culmea este paradoxal, este că România a fost una dintre primele țări europene care au avut trenuri, care au avut această posibilitate de a călători. Asta ca să facem așa o paralelă, totuși, cât de evoluați am fost, poate la început de secol. Și o rețea feroviară de aproape 12.000 de
kilometri. Ceea ce spune ceva. Corect. Iar acum, iată, am ajuns ca trenurile noastre să meargă cu mai puțin de 40 de km pe oră, în vreme ce deja vedem cu certitudine reportaje despre faptul că japonezii au trenuri care circulă cu viteze de sute de kilometri pe oră, de 6, 800 și așa mai departe. La ei singura problemă este... Putem să visăm. Și la ei problema este că corpul uman nu suportă asemenea viteze, nu tehnologia. Iar la noi, iată, problemele de ce natură există. După cum am spus, lipsa investițiilor. Și dacă la momentul actual guvernanții noștri ne atrag atenția, domnule, avem o perioadă de criză, nu putem. Trebuie să ținem cont că România totuși a avut o perioadă de creștere economică, iar investițiile nu au apărut nici atunci. Cu atât mai puțin acum. Cât de vechi sunt liniile ferate, în medie? Sunt după vremea comunismului, după cum bine știm, de atunci nu s-a mai construit niciuna. Cu greu ne chinuim să le reparăm, ele sunt scadente la reca, iar datorită acestor lucruri preferăm, cei care administrează rețeaua feroviară, preferă să scadă viteza de transport, totuși ca să păstrăm siguranța călătorului. Dar, având în vedere că nu există investiții ca să putem repara și chiar crește viteza comercială. Încercăm cu greu să atragem fonduri europene care să ducă la o dezvoltare a sectorului feroviar, după cum putem vedea foarte bine în alte țări. În schimb, totul merge foarte greu. Merge mai lent decât merg trenurile românești pe infrastructura existentă. Din păcate, însă, fără a exista această infrastructură, nu poate exista nici profit pentru CFR, pentru că oamenii nu mai au niciun fel de avantaj pentru călătoria cu trenul, paralel cu, vedem acum, aproape fiecare persoană deține un automobil cu care se deplasează. Și chiar și cu prețurile foarte mari ale benzinei din ziua de astăzi, tot este mai rentabil, și chiar făceam acest calcul zilele trecute, tot este mai rentabil să folosești mașina personală decât să mergi cu ceea ce nu se întâmplă în vest. Nu se întâmplă în vest. Și atunci trebuie să ai un avantaj. Dintr-un singur motiv, viteza comercială. Pentru că în vest, exact, după cum a spus și dumneavoastră, se circulă cu viteză, în siguranță și în confort. Viteza după sine ar atrage călătorul să uite înapoi la calea ferată și chiar să urce în tren, pentru că avem destinațiile clasice, Valea Prahovei, litoralul. Te-ar avantaja foarte mult să ai o călătorie rapidă și în siguranță. În momentul ăsta, călătorul urcat în tren automat aduce venit pentru compania de călători care, pe lângă partea statului de subvenții, și ar putea participa la modernizarea parcului de vagoane. În momentul de față, și lipsa călătorului și lipsa subvenția de atâția ani, 4-5 ani de zile în urmă, nu reușește să acopere diferența între costul real și costul călătoriei la momentele respective, inclusiv și acum. Lipsa de finanțare duce atât la o viteză comercială scăzută, cât și la confortul călătorului care are de suferit. În mod cert, CFR a avut de suferit în ceea ce privește profitul, dar măsurile care s-au luat poate că nu au fost din niciun punct de vedere cele corecte. Și aici mă refer atât pentru angajații CFR, pentru că iată în ce situație am ajuns, să trebuiască să izbucnească acest tip de proteste, pentru că oamenii nu și-au văzut banii, și mai mult decât atât există și foarte multe călătoriile gratuite pe care angajații le aveau, care acum nu le mai au. Bonurile de masă, care le-au fost iarăși tăiate și așa mai departe. Pe de cealaltă parte, din perspectiva călătorului, am crescut prețul foarte mult la bilete, pentru că un bilet de tren la clasa a doua este un lux în termen de cât costă, și nu am îmbunătățit cu nimic calitatea actului de transport în sine. Ceea ce înseamnă că din ce în ce mai puțini oameni vor merge cu trenurile și va exista din ce în ce mai puțin profit. Asta așa este, dar trebuie să ne mai uităm la un aspect, și factorul social contează. Pentru că, haideți să ne gândim, exact cum a spus și dumneavoastră, în România s-au creat o discrepanță. Există o pădure socială care își permite autoturismul și, evident, nu se va mai întoarce la transportul pe calea ferată. Și partea cealaltă, o pătură socială foarte săracă, care nu mai are niciunde să meargă. De ce? Nu mai are motivația. Deci mare munte, concedii pentru majoritatea nu mai există în ziua de azi. Și automat are de suferit compania de stat, CFR Călători, în momentul de față. Și există și concurență, pentru că există companii de microbuze care se dezvoltă și care atrag o parte dintre călătorii pe care le-ar avea trenurile, și până la urmă concurența este firească și necesară, și de aceea trebuie să avem un avantaj. Economie de piață și trebuie să avem o concurență. Totodată, nu numai
Concurența rutieră afectează compania de stat. Încetul cu încetul, pe calea ferată au intervenit și operatorii privați transport feroviar de călători. Automat și aceștia au luat segmente de piață. Și în special, având în vedere că dânsii au luat secții neinteroperabile, pe secțiile respective, în general, navetiștii erau cei care veneau la oraș, ca să spun așa, pentru locul de muncă. Cum avem noi pe regionala noastră, exemplul secției Galați-Bârlad, luată de operator privat, care automat a luat și acel segment de călători și venit. Totodată nu trebuie să uităm că aceste companii private sunt și ele subvenționate la bugetul de stat și dacă este să privim din total venituri, procentual vorbesc, subvenția pentru aceste companii urcă undeva la 90% din venituri, pe când la CFR în jur de 40-45%. Toate aceste probleme sunt certe, sunt vizibile, este clar că există, însă care sunt măsurile, care sunt soluțiile pe care le vedeți dumneavoastră implementate, care să redea căilor ferate un pic din prestigiul de altă dată, măcar un pic? Implicit, prima și cea mai importantă și care ar trebui să guvernul Ponta să o dezvolte în perioada următoare, din punctul meu de vedere, este investiția în infrastructura feroviară. Să nu ajungem cumva la accidente de cale ferată datorită degradării stării căii ferate. Dacă în acest sector de activitate, infrastructură, se vor aduce bani care să ducă odată la repararea și a doua oară la creșterea acestui indicator viteză comercială, societatea de călători treptat, prin investiții în modernizări de vagoane și locomotive, iar un lucru care nu trebuie uitat, dacă la vagoane s-a mai lucrat câte ceva, la locomotive situația este mult mai gravă. Eu zic că aceste două companii și în speță CFR Călători va putea încetul cu încetul să-și revină. Și mai e ceva, ceea ce am observat. Niciodată am mai mers cu trenul în ultimii ani, rar, e adevărat, dar am mai mers și vedeam că întotdeauna la clasa 1 era liber. De ce nu merge nimeni cu clasa 1? Nu se mai folosește? Prețul biletului, cred că nu prea și-l poate permite multă lume. Și cei care și-l permit, Alex, să nu facă acest lucru. Cred că iarăși e vorba exact despre ceea ce ne spuneați, despre această viteză comercială și despre faptul că până la urmă ai nevoie de o motivație, adică compania de transport, căile ferate trebuie să aibă și un plus, un avantaj. Dom'le, dacă timpul pe care îl scot, se spune că mergem la București și timpul pe care îl scot până la București este de 3 ore cu mașina. Dacă e 3 ore și cu trenul și mă gândesc oboseală, corect, ai libertatea de mișcare în tren. Merg. Da. Exact. Nu pot spune de ce, dar după cum observăm de atâția ani, în compunerea unei garnituri de tren există un singur vagon de clasa 1 și restul de clasa a doua. Diferența este vizibilă totuși între cele două categorii de clasă, dar dacă e să ținem cont de trenurile de interregio, de parcurs lung, omul preferă până la un moment dat, intervine și costul biletului, preferă totuși să stea puțin mai înghesuit, dar să plătească mai puțin. Și asta pentru că, iarăși, nu se adresează tuturor categoriilor de bineînțeles. Deci dacă ne-am gândit la un vagon de clasa 1 să fie unul tip business, n-ar avea cine să urce în el la momentul de față. Pădurea socială care circulă cu calea ferată și după cum puteți vedea și în gări, este una care nu-și permite un alt mijloc de transport. Ce trist să se întâmple acest lucru. Este singura lui alternativă, acest tren. Haideți să ne gândim pe baza abonamentului lunar, este 1 milion și ceva de lei un abonament lunar la un tren, fostul tren de persoane. E cea mai ieftină modalitate de a face naveta la locul de muncă. Ce trist să se întâmple acest lucru, să fie numai acești oameni cei care merg, pentru că toate păturile sociale trebuie să prefere acest tip de călătorie, așa cum se întâmplă în toate țările civilizate. Trenul este un mijloc de transport extrem de apreciat și, bineînțeles, și cu rezultate extrem de eficiente. Sunt convins, confortul vagoanelor ar crește în momentul în care aceste investiții către materialul rulant s-ar concretiza și în așa ceva, mă refer la compania de călători, și este posibil și datorită confortului să atragi un segment de piață din partea publică către calea ferată. Deci nu este exclus la un moment dat să ai călători care se urcă în tren pentru confort.
Dar la momentul este actual... destul de ridicat, mă uitam în trenuri. Ai până la urmă și o priză dacă vrei să-ți încarci, dacă mergi cu un laptop sau telefon și vrei să le încarci. Scaunele sunt destul de comode, spațiul este suficient. Nu, cred că problema este tot la viteza despre care ne spuneți. Viteza și potența financiară a țării la momentul de față. Desigur. Sperăm ca situația salariilor să se remedieze până mâine, așa cum au anunțat oficialii noștri, și mai mult decât atât să fie acest lucru singurul semnal de alarmă de care are nevoie România sau de care are nevoie Guvernul României pentru a fi deschis la dialog și administrația CFR, desigur, pentru a putea să facă puntea între lucrurile care trebuie făcute și măsurile care trebuie luate chiar imediat, pragmatic și clar discutând. Domnule Ungureanu, vă mulțumim tare mult pentru intervenția dumneavoastră de astăzi și așteptăm să ne dați vești bune în ceea ce privește dialogul cu administrația. Mulțumesc frumos! Mulțumim și dumneavoastră, doamnelor, domnilor, că ne-ați urmărit. Noi ne revedem la ora 20 cu știri proaspete. Pe curând!